Stimați telespectatori, suntem la ciclul de emisiuni Calea, Adevărul, Viața și așa cum v-am obișnuit în ultimele săptămâni, discutăm aici împreună despre cele 10 porunci, un subiect foarte interesant și în același timp noi credem și foarte actual. Vreau să vă prezint pentru început invitații care îi am împreună cu mine. Încep cu un invitat care de acum este gazdă împreună cu mine aici la emisiunea aceasta, Părintele Marius Ioana. Bine ați revenit împreună cu noi aici. Și avem un invitat nu foarte departe, dar nu de aici neapărat din orașul nostru, un invitat din Arad, de data aceasta, domnul pastor Cristi Barbosu, de la Biserica Baptistă Maranata din Arad. Bine ați venit! Mulțumesc! Bine v-am găsit! Pe parcursul emisiunii poate că Cristi și cu mine o să ne mai spunem și pe nume, pentru că suntem și apropiați ca vârstă și prieteni, așa că câteodată o să lăsăm cele oficiale la o parte. Cu ajutorul lui Dumnezeu am vrea să mergem mai departe și vom aborda împreună cu invitații noștri porunca a 5-a. Aș vrea să dau citire din Scriptură cele de-a 5-a porunci, care spune așa: cinstește pe tatăl tău și pe mama ta, ca să-ți fie bine și să trăiești ani mulți pe pământul pe care Domnul Dumnezeu tău ți-l va da ție. Așa cum ați observat până acum și am încercat să amintim asta de fiecare dată, primele 4 porunci s-au încadrat în ceea ce Domnul Iisus a încercat să numească și a numit cea mai mare poruncă: să iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu toată puterea ta, cu tot cugetul tău, cu toată inima ta. Poruncile pe care le vom studia de acum încolo se încadrează în ceea ce Domnul Iisus a numit a doua poruncă asemenea ei: să iubești pe aproapele tău ca pe tine însuți. Suntem la porunca a 5-a și mai mulți comentatori spun că într-un fel porunca aceasta ar avea un statut aparte. Ați vrea să ne introduceți puțin contextul în care apare această poruncă în mijlocul celorlalte porunci și are ea cumva un statut mai aparte, face sau nu face vreo legătură cu celelalte. Începem cu invitatul nostru din Arad și apoi vom continua cu Părintele Marius. Da, e foarte interesant modul în care Dumnezeu a rânduit, a planificat ordinea acestor porunci. Așa cum ai menționat și tu, Sami, primele 4 țin de relația mea pe verticală ca individ cu Dumnezeu, iar de la porunca 6 până la porunca 10, foarte interesant, se referă la relația mea pe orizontală cu semenii mei. Interesant, în centrul crucii verticalității și a planului orizontal se află porunca aceasta referitoare, într-un fel sau altul, la viața de familie. Și nu cred că întâmplător Dumnezeu a plasat-o acolo, pentru că modul în care eu personal relaționez cu semenii mei și modul în care voi relaționa inclusiv cu Dumnezeu pe verticală, cred că este influențat foarte mult de modul în care sentimentele acestea, educația mea de a relaționa pe verticală sau orizontală a fost cultivată în familia mea, în cadrul, contextul în care am crescut. De aceea cred că de la sine înțeles, Dumnezeu, care dintotdeauna a onorat importanța familiei, iată că și în Decalog, în ciclul celor 10 porunci, a pus-o în loc de cinste între relația pe verticală și cea pe orizontală cu semenii mei. Cred că este foarte interesant și contextul în care Dumnezeu dăruiește omenirii întregi și în special poporului ales, dacă este vorba de contextul Decalogului, această poruncă de a cinsti pe părinți. Aș sublinia faptul că această carte în care se află Decalogul, Cartea Ieșirii, începe cu un eveniment istoric cutremurător, și anume uciderea pruncilor. Pruncii sunt uciși în Israel, toți pruncii de parte bărbătească trebuiau să fie uciși de moașele care moșau pe femeile evreice. Și totuși
după această dramă, pentru că este într-adevăr o dramă ca cineva să poruncească ca un copil să fie omorât, Dumnezeu oferă un cuvânt acestor copii, acestor oameni care, putem spune, au ajuns la o anumită vârstă și care au o anumită responsabilitate. Aproape că tindem să credem că această poruncă Dumnezeu o adresează pruncilor, copiilor. Cinstește pe tatăl tău și pe mama ta. Orice om este un fiu. Nu orice fiu poate să fie și un părinte, dar orice om este un fiu. Este aproape o poruncă specială pe care Dumnezeu o dă omului, o dă fiilor, tuturor oamenilor. Cine sunt fii? Toți oamenii sunt fii. Toți oamenii au anumiți, s-au născut din niște părinți. Observați ce dramă este în istoria omenirii, ce dramă este pentru Dumnezeu ca un copil să nu se poată naște. Observați episodul din Egipt, observați uciderea pruncilor din vremea Mântuitorului Iisus Hristos, când Irod poruncește ca pruncii să fie uciși. Dumnezeu oferă această posibilitate copiilor de a-și cinsti părinții. Și cred că este foarte interesant să vedem cum a înțeles Mântuitorul Iisus Hristos această poruncă. Da, o să ajungem și la asta de fiecare dată. Pentru că legătura aceasta dintre fii și dintre părinți este o legătură foarte sensibilă. Este o legătură care ține, dacă doriți, de unitatea omenirii, de viața însăși, pentru că copiii reprezintă viitorul părinților. Și de aceea Dumnezeu se îngrijește de această posibilitate de viitor. De ce se îngrijește? Pentru că mântuirea vrea să vină din acest viitor. În orice familie de iudeu, lipsa zămislirii unui copil era o adevărată tragedie. De ce? Pentru că fiecare familie aștepta ca din sânul ei să se nască Mântuitorul, Izbăvitorul. Fiecare familie își îndrepta mântuirea spre copilul său, spre viitor. Dar în același timp și Dumnezeu se îngrijește de acest viitor. Și de aceea relația dintre părinți și copii este foarte sensibilă. Exact. Încercam să spun că de fiecare dată, la fiecare poruncă, încercăm să vedem și ceea ce Domnul Iisus spune în Noul Testament și mai ales pentru că ați adus problema aceasta, o să revenim și la faptul că Mântuitorul însuși a fost un copil și poate că nu poate, ci sigur copiii de astăzi ar avea de învățat despre modul cum Mântuitorul s-a relaționat la părinții lui. Desigur, un alt aspect care o să-l atingem și aș vrea să-l atingem este și cel legat de responsabilitatea părinților față de copiii lor, pentru că această poruncă, indirect, chiar dacă nu direct, dar indirect, îi vizează și pe părinți. Haideți acum însă să mergem mai departe împreună și să vedem de ce porunca aceasta, de ce este necesar să ne respectăm părinții sau de ce trebuie, pentru că dacă ne uităm puțin la structura gramaticală atât a textului din Decalog, cât și la structura gramaticală a textului din Efeseni și Coloseni, vom vedea că Dumnezeu nu ne-a dat asta ca și o posibilitate. Ar fi și posibilitatea asta să vă cinstiți părinții, ci pur și simplu Dumnezeu poruncește asta. De ce trebuie să ne respectăm părinții? Un simplu fapt, cred că vine de la sine, este în mijlocul prin care Dumnezeu ne-a dat viață. Viața este sacră înaintea lui Dumnezeu, sursa vieții noastre. Tatăl sau mama sunt văzuți și ei din acest punct de vedere sacru în fața lui Dumnezeu și foarte interesant, în întreaga Scriptură, părinții au un loc de cinste prin perspectiva biblică. De asemenea, pe de altă parte, eu cred că este o datorie a noastră, fiecăruia, stă în modul în care Dumnezeu ne-a creat, în conștiința noastră, de a ne respecta pe cei care ne-au dat viață și cei care au sacrificat atât de mult pentru a ne menține viața și a da o anumită calitate vieții. Și mă gândesc inclusiv la mine de câte ori când, mai ales în adolescență, în acei ani frumoși și interesanți ai adolescenței, nu încercam să fiu cât de cât rebel vis-a-vis de părinții mei și stăteam câteodată și mă gândeam oare de ce am o astfel de atitudine? Pentru că în fond și la urma urmei ei îmi asigură toate condițiile de viață de care am nevoie
Și ajungeam totuși chiar și atunci să-mi pun întrebarea și chiar semnul de exclamare vis-a-vis de această poruncă care în mod indirect, din când în când, îmi revenea în minte. Acum, fiind părinte, îmi dau seama cât de mult sacrific eu pentru fetițele mele și câte lucruri și chiar pasiuni de ale mele nu le-am pus deoparte tocmai ca să-mi dedic timp și energie, efort în a-mi crește copiii. De aceea cred că respectul și bunul simț pe care Dumnezeu ne-l cere, chiar sub o formă de poruncă, este ceva ce e normal în societatea în care trăim. Deși, evident, fiind infectată de păcat, abnormalitatea devine regulă de multe ori. Deci o văd ca și o noțiune biblică care e prevăzută în Scriptură și de asemenea ca și ceva ce vine din firea noastră, din modul în care Dumnezeu ne-a creat prin conștiința care a pus-o noi. Da. Apostolul Pavel spune la Efeseni, capitolul 6, versetul 1, 2 și 3. Spune: copii, ascultați pe părinții voștri în Domnul, că aceasta este cu dreptate. Sau în traducerea Cornelescu spune: pentru că este drept. Cinstește pe tatăl tău și pe mama ta, este porunca cea dintâi cu făgăduința, ca să-ți fie bine și să trăiești ani mulți pe pământ. De ce spune Apostolul Pavel că este drept? Și cum ar putea ascultarea de părinți să influențeze calitatea și chiar cantitatea vieții? Cel puțin așa reiese de aici din pasajul acesta. Observați că Dumnezeu, atunci când cere să cinstim pe cineva, se referă în primul rând la sine, deci să iubești pe Domnul Dumnezeul tău era prima poruncă, iar următoarea poruncă în care Dumnezeu te sfătuiește să cinstești este să cinstești pe părinți. Aproape că există o legătură între relația pe care o ai ca și fiu cu Dumnezeu și relația pe care o ai ca și fiu cu părinții tăi. La fel cum Dumnezeu l-a creat prin actul creației pe om la început, la fel și părintele creează. De ce trebuie să-i cinstim pe părinți? Pentru că părinții, dacă doriți, creează împreună cu Dumnezeu. Noi nu zămislim copii singuri. Noi, chiar printr-un act trupesc, colaborăm împreună cu Dumnezeu, pentru că Dumnezeu este Cel care așează în pântecele mamei, în trupul nou zămislit, sufletul și puterea de viață. De aceea Dumnezeu și Sfântul Apostol Pavel mi se pare că spune e cea dintâi poruncă sau este ca și cea dintâi poruncă. La fel cum îl cinstești pe Dumnezeu, trebuie să îl cinstești și pe Părinte, pentru că Părintele are același atribut în acest sens împreună cu Dumnezeu. Are posibilitatea să creeze. Într-un fel, părinții continuă actul creației pe care Dumnezeu l-a făcut la început. A spus ceva foarte important mai înainte și mărturisesc că nu neapărat că m-ați luat prin surprindere, însă, sincer, nu am dat atât de multă importanță acestui aspect. Dar acum aș vrea să lămuriți puțin mai mult, pentru că cred că telespectatorii noștri au nevoie să înțeleagă bine aspectul acesta. Ați spus că, într-un fel, relația noastră cu Dumnezeu, ca și fii, ca și copii al lui Dumnezeu, va determina și relația noastră cu părinții. Dacă îl respectăm pe Dumnezeu și îl iubim pe Dumnezeu și ne raportăm corect la Dumnezeu, asta va determina și modul cum ne raportăm la părinți. Asta ați vrut să spuneți? Sau da, eu cel puțin așa am înțeles. Da, și la lucrul acesta am ajuns printr-o meditație la acel cuvânt al apostolului care spune că și Duhul se roagă în noi cu suspine negrăite strigând Ava, Părinte. Deci iată că Duhul, atunci când te rogi, cu suspine negrăite, strigă către Dumnezeu. La fel ca și strigătul copilului, care uneori este neputincios, al copilului, al pruncului, către părinții săi, la fel este și strigătul nostru, a fiilor spirituali, către Dumnezeu. De aceea, la fel cum pruncul are nevoie de părinții lui, pentru ca să se identifice pe sine, ca să capete valoare. Fiecare om capătă valoare prin trecutul lui, prin ceea ce este el, printr-un început. Începutul oricărui om sunt părinții lui. Și capătă valoare prin viitor, prin ceea ce trebuie el să devină. Respectiv, ceea ce trebuie să devină creștinul prin Hristos sau în Hristos. De aceea, iată că
ne intersectăm cu cele două direcții, spiritual și direcția aceasta fizică, genealogică, dacă doriți. Observați că și în Sfintele Evanghelii, doi dintre evangheliști pun accentul enorm de mult pe genealogie, pe istorie. Genealogia înseamnă istorie. Se dorește să se arate care este originea pruncului Iisus, care este originea lui Iisus. Părinții sunt originea noastră. Noi din ei ne zămislim. Și contează foarte mult pentru prezent, pentru ceea ce ești și pentru ceea ce îți propui să fii în viitor, să știi cine ești, din cine ești. Și contează foarte mult și cum te relaționezi la părinți, pentru că eu am observat lucrul acesta și cred că și dumneavoastră amândoi l-ați observat, că modul în care copiii se relaționează la părinții lor în familie se va vedea mai târziu la modul cum ei se relaționează în societate și chiar față de ceilalți. Asta vreau să zic, cealaltă parte a monedei, unde părintele a mintit o anumită fațetă, Dumnezeu om, Dumnezeu părinte. Eu cred că putem să ne uităm și din cealaltă perspectivă. Eu cred că, și cel puțin experiența proprie, lucrând cu foarte mulți tineri, dacă ai deficiențe în relația ta cu părinții tăi, lucrurile acestea, într-un mod sau altul, vor influența și relația ta cu Dumnezeu. Și un exemplu, eu știu, poate banal. Dacă acum ți este greu să-ți asculți mama, spre exemplu, sau tatăl, când te trimite să-ți faci curățenie în ceea ce pe vremuri se numea dormitor, acum e orice ca piață. Și dacă acum ți-e greu să asculți de el, imaginează ce se întâmplă când Dumnezeu îți va porunci să faci anumite lucruri care trec cu mult mai mult peste, eu știu, limitele tale, trec dincolo în domeniul credinței. Dacă acum ți-e greu să accepti, să zicem, la vârsta adolescenței, să nu pui mâna pe o sticlă de alcool, ce se întâmplă când Dumnezeu își cere nici măcar să nu poftești în gând lucrul acela, ceea ce e cu mult mai sublim și mai greu. De aceea cred că de foarte multe ori modul în care relaționăm cu părinții noștri, ascultarea noastră vis-a-vis de părinți, poate influența la un moment dat și ascultarea sau rebeliunea noastră vis-a-vis de Dumnezeu în relația noastră pe verticală. Eu aș dori să aduc în atenția dumneavoastră și a telespectatorilor un text dintr-o carte sapiențială, și anume Înțelepciunea lui Iisus, fiul lui Sirach. Iată ce se spune în capitolul 3 acestei cărți. Fiilor, ascultați-mă pe mine, părintele vostru, și purtați-vă astfel încât să vă mântuiți. Căci Domnul a cinstit pe tatăl să fie peste fii și a întărit dreptul mamei asupra copiilor. Cel care își cinstește tatăl își ispășește păcatul. Deci, iată, ascultarea ca și jertfă, pentru că prin jertfă se iartă păcatul. Pe de altă parte, Domnul l-a cinstit pe tatăl. Deci eu îl cinstesc pe tatăl meu pentru că Domnul l-a cinstit înainte. Mai departe, cel ce își cinstește tatăl își ispășește păcatul. Cel care își cinstește tatăl se va veseli în proprii săi fii și în ziua rugăciunii sale va fi auzit. Deci rugăciunea lui va fi ascultată. Cel care își slăvește tatăl va avea viață lungă. Cel ce ascultă de Domnul își va alina mama. Cel ce se teme de Domnul cinstește tatăl și le va sluji părinților ca unor stăpâni. În faptă și în cuvânt cinstește-l pe tatăl tău. Iată cum trebuie să cinstești. Astfel ca binecuvântarea lui să vină peste tine. Cine binecuvintează? Domnul Dumnezeu și părintele. Patriarhii noștri, părinții Avram, Isaac și Iacov, îi observăm din textul Scripturii că îi binecuvânta pe urmașilor. Dumnezeu are posibilitatea să binecuvinteze și părinții. Iată, tatăl îndeplinește în gândirea biblică un rol sacerdotal. Exact. Căci binecuvântarea tatălui întărește casele copiilor, iar blestemul mamei dezrădăcinează temeliile. Nu te slăvi pe tine într-o necinstea tatălui tău, căci necinstea tatălui tău nu ți este ție slavă, că slava omului vine din cinstea tatălui, iar mama fără cinste este o cară copiilor ei. Fiule, ajută-l pe tatăl tău în bătrânețile lui și nu-l întrista atât cât trăiește. Chiar dacă înțelegerea îi slăbește, fii îngăduitor și nu-l disprețui când tu ești în putere, căci alinarea dăruită părintelui nu va fi uitată și în ciuda păcatelor tale te va întări. În ziua necazului tău își va aminti de tine ca gheața când este cald, așa ți se vor topi păcatele. Cel care își părăsește tatăl este ca un blasfemiator, iar cel care își mânie mama e un blestemat al Domnului. Deci iată, păcatul împotriva părinților este de fapt un păcat împotriva lui Dumnezeu, blasfemiator.
Deci este o importanță capitală, cel puțin din aceste câteva versete ale Sfintei Scripturii. Aceste versete, foarte interesant că ne-au introdus un pic în partea mai practică, pentru că aici aș vrea să ajungem acum și să vedem bine, vorbim despre a ne cinsti părinții, vorbim despre respectul față de părinți, dar haideți să vedem în ce constă asta, așa, practic. Și pentru că am putea să împărțim, eu știu, perioadele de vârste în vreo 3, așa, deci ar fi perioada copilăriei. Haideți să vedem foarte practic ce înseamnă în copilărie să ne respectăm părinții. Hai să vedem ce înseamnă în anii despre care spuneai, ai adolescenței, ai tinereței, și ce înseamnă respectul față de părinți când eu însumi sunt părinte, când am eu copii. Mai trebuie și atunci să mă respect părinții, sau în ce constă respectul față de părinți? Hai să vedem așa, practic. Da, biblic cel puțin eu am găsit, pentru mine personal, că există aceste 3 segmente bine delimitate din acest punct de vedere, și anume segmentul copilăriei, care cuprinde probabil până pe la vârsta adolescenței toți copiii de când se nasc până atunci. Cred că în această fază Apostolul Pavel în Coloseni, capitolul 3, versetul 20, ne spune foarte clar: copiii să asculte de părinții lor în toate lucrurile. Și este normal, fiind o fază inițierii, o fază în care copilul crește, se educă, n-are experiența vieții, părintele fiindu-i călăuzitor, fiindu-i îndrumător, este normal să asculte, și de aceea îndemn tinerii să considere această poruncă reiterată de Apostolul Pavel, mai ales dacă se află la o vârstă până în perioada adolescentă: ascultă-l pe tată și pe mama ta în toate lucrurile. Dumnezeu i-a dat o responsabilitate și responsabilitatea ta. Cea de-a doua parte, al doilea segment, interesant, eu îl găsesc în Cartea Proverbelor, în Proverbele lui Solomon, în capitolul 2, unde el vorbește fiului său, care din contextul Scripturii ne dăm seama că nu-i un copilandru, nu este un puști, ci este un tânăr, probabil undeva la vârsta adolescenței, poate chiar mai încolo, să zicem de la 14 până la 25-30 de ani, în care observați cum se exprimă Solomon. În capitolul 2 din Proverbi, versetul 1: Fiule, dacă vei primi cuvintele mele, dacă vei păstra cu tine învățăturile mele, dacă vei lua aminte la înțelepciune și dacă îți vei pleca inima la pricepere, dacă vei cere înțelepciune și dacă te vei ruga pentru pricepere, dacă vei căuta ca argintul și vei umbla după ea ca după o comoară, atunci vei înțelege frica de Domnul și vei găsi cunoștința lui Dumnezeu. E foarte interesant cum la vârsta asta, din text, îi se dă fiului, tânărului, o șansă să ia el personal pentru el decizii în viață. Și în contextul ebraic e foarte interesant, de obicei părinții nu se adresau sub această formă condițională fiilor sau fiicelor lor, mai ales când erau la o vârsta copilăriei: dacă vei vrea, dacă vei căuta. Observăm însă că în textul acesta există cât de cât o libertate de alegere și cumva forma e un pic mai negociabilă. De aceea, cred eu, este foarte important ca atunci când ajungem să avem copii la vârsta adolescenței și mai ales după 18 până în 25 de ani, să reușim să colaborăm cu ei într-o formă mai negociabilă, într-o formă în care, într-adevăr, ei să poată să aibă rol în luarea deciziilor proprii. Eu cred că aș merge mai departe, tot în Cartea Proverbelor, la capitolul 4, în care se pare că autorul este în același timp și tată și fiu. Se spune aici: ascultați, fiilor, învățătura unui părinte și siliți-vă să cunoașteți cugetarea, că bun dar vă dăruiesc eu vouă, legea mea să nu o lăsați deoparte, căci și eu i-am fost tatălui meu fiu ascultător și drag am fost în fața mamei mele. Deci, iată, autorul este în același timp și tată și fiu. Și de aceea e foarte, foarte important să știi din perspectiva unui părinte cum să te adresezi fiului.
observați că aceste cărți sapiențiale, care ni s-au păstrat în Sfânta Scriptură, aproape că te învață pedagogic cum să abordezi problema fiului. Din perspectiva părintelui sau poate chiar și din perspectiva fiului. Eu am încercat să caut în Noul Testament pasaje în care copiii s-ar fi dus înaintea Mântuitorului Iisus Hristos. Am observat că de fiecare dată părinții s-au dus înaintea Mântuitorului Iisus Hristos. S-au dus atunci când erau bolnavi, s-a dus un părinte când fiul era lunatic, s-a dus femeia cananeancă când fiica, s-a dus Iair când fiica era iarăși moartă și foarte interesant că aproape că n-am găsit încercări de a merge înaintea Mântuitorului Iisus Hristos a fiilor pentru părinți. Și o explicație ar fi pentru că, în sensul următor, în vremea aceea a Mântuitorului, cazurile acestea de rebeliune nu erau numeroase. Chiar dacă în Sfânta Scriptură ni se păstrează anumite exemple negative, în sensul că uneori ascultarea părintelui sau ascultarea de părinți era relativizată. Mântuitorul Iisus Hristos amintește de niște rânduieli omenești pe care voi le țineți. Adică dacă își cere ajutor părintele tău, tatăl tău sau mama ta, tu dacă îi vei spune prin cuvânt nu pot acum, este suficient. Sau dacă tatăl tău te trimite la vie și tu îi spui mă voi duce și nu mă duc, îi vei spune nu mă duc și te vei duce. Deci iată, sunt câteva exemple negative, dar din învățătura generală desprindem faptul că erau foarte puține exemplele în care copilul să fie rebel. Avem cazul fiului risipitor. Iată o rebeliune pe față. Dar și în cazul fiului risipitor aș sublinia un aspect care, iară, cred că mi se pare foarte important. Cui greșește fiul risipitor? Unde greșește? În primul rând spune, tată, am greșit la cer, deci iată, exact, și înaintea ta. Deci atunci când greșești, nu greșești numai în fața părintelui. Și până la urmă a greșit și față de el însuși, că și-a distrus o parte frumoasă din viață. Este foarte important și aspectul pe care îl subliniază Mântuitorul Iisus Hristos. Fiilor, ascultați de părinții voștri, fiți supuși, fiți ascultători. Pentru că un părinte, oricât de rău ar fi, totuși face bine copilul lui. Că dacă îi cere fiul lui o pâine, nu-i dă piatră, exact, dacă îi cere pește, nu-i dă șarpe. Și dacă voi, răi fiind, faceți bine fiilor voștri, cu atât mai mult Dumnezeu, care este bun. Deci, iată, îndemnul general al Scripturii, care se păstrează de a asculta de părinți și de a asculta de Dumnezeu. Afară de Adam și Eva, de aici vom porni, care nu au avut părinți, noi toți ceilalți, prin felul cum s-a dezvoltat arborele genealogic al lumii, prin ramificarea, diversificarea pe care au avut-o familiile popoarelor, toți avem părinți. Exceptând, sigur, cazul nefericit al celor nedeclarați sau abandonați, însă și aceștia, de fapt, în fond, au anumiți părinți și mai ales părinți crescători, cei care ajung până la urmă, deci făcând o faptă bună, frumoasă, să-i preia și să-i crească. De la bun început, Dumnezeu a spus, creșteți și vă înmulțiți și umpleți pământul și îl stăpâniți. Iar cu privire la bărbat și femeie, spune, va lăsa bărbatul pe tatăl său și pe mama sa și va lua pe femeia sa sau pe soția sa și vor fi amândoi un trup. Poruncă sau recomandare pe care o reia și Domnul nostru Iisus Hristos în explicațiile sale din viața publică și care dezvăluie dintr-o dată practic importanța de a avea părinți, importanța familiei propriu-zis, ca o celulă de bază a societății și a bisericii. Este constatabil de-a lungul istoriei că în familie se fac primele înrăuriri de educație, de formare și înrăuriri care vor avea apoi consecințe de-a lungul întregii vieți. De altfel, părinții în mod normal ne iubesc cel mai mult după Dumnezeu
Și dacă avem în vedere și faptul că sunt născuți mai devreme decât noi și deci au o experiență a vieții, la care se adaugă și o înțelepciune, aș zice eu, așa, este foarte normal ca ei să exercite această educație și să aibă o autoritate și dreptul la un respect din partea copiilor lor. Fericit cazul când emanciparea nu este înțeleasă în sensul anarhic. Sigur, există conflict între generații, există criză de autoritate chiar, mai ales acolo unde părinții abuzează poate de un autoritarism sau impun, se substituie copiilor, deci ar face această manipulare pe care nimănui nu e îngăduit să o facă, în fond fiecare dintre noi trebuie să-și ia cu hotărârile în viață, atunci probabil că se creează o criză de autoritate, probabil că apare un conflict între generații. Dar nu este absolut necesar și în mod inteligent și părinții și copiii reușesc de foarte multe ori, în contextul bisericesc mai ales, să ocolească această capcană, ca să spunem așa. Ca și fundament, aș putea eu spune, al relației acesteia, al cinstirii părinților din partea copiilor, de mare importanță este comunicarea. Deci, între generații trebuie să existe, trebuie să se ofere respect, considerație și mijloace adecvate de comunicării, felului cum noi reușim să purtăm relația între noi. Să nu uităm că omul este o ființă de relație, el trebuie să aibă alteritate, trebuie să aibă pe altcineva și chiar ca să exercite iubirea, ne mai vorbim de contextul celorlalte porunci, pentru că toate au referință la alte persoane, la Dumnezeu primele 3 porunci, următoarele 7 la persoanele cu care noi suntem în anturaj social. Deci, trebuie să existe un altul față de care noi să manifestăm considerația, iubirea, să ne întrajutorăm, să lucrăm împreună. Însuși Hristos spune: unde sunt 2 sau 3 adunați în numele meu, acolo sunt și eu în mijlocul lor. Și chiar El, prin întrupare venit pe pământ, a venit printr-o familie, printr-o viață de familie, în familia din Nazaret, alături de Maria și Iosif. Cum ne putem manifesta respectul față de părinții noștri la maturitate, când deja noi suntem părinți, când avem familia noastră, când poate că nici nu mai locuim cu ei în aceeași casă. Deci așa, foarte scurt. E foarte interesant. Apostolul Pavel, cred că nu trebuie să avem prea multe comentarii, în 1 Timotei, capitolul 5, versetul 4, vorbește despre acești copii care au ajuns la vârsta maturității. Dacă o văduvă are copii sau nepoți de la copii, aceștia să se deprindă să fie vavioși întâi față de cei din casa lor și să răsplătească ostenelile părinților, căci lucrul acesta este plăcut înaintea lui Dumnezeu. Când copiii ajung la maturitate și părinții trec prin probleme, cred că este de datoria copiilor de a-i ajuta, de a-și arăta respectul față de ei prin rezolvarea celor probleme. Să răsplătească ostenelile părinților prin ascultare, prin respect, ajutor și așa mai departe. Mi se pare un text foarte clar și prea multe comentarii nu prea sună. Nu știu dacă vă amintiți, dar cred că vă amintiți, pentru că avem toți 3 cam aceeași vârstă și am umblat la școală primară cam în același timp. Când noi eram la școala primară, era o poveste în cartea de literatură, nu știu dacă acum mai este, n-am văzut-o, povestea unei familii în care locuia bunicul, erau părinții și era un nepoțel. Și pentru că bunicul de acum îi cam tremurau mâinile și mai păta fața de masă, i-au făcut un șgheab. La mine la țară spunea un vălău, de unde mâncau porcii, mâncau un vălău. Și au făcut un șgheab bătrânului de lemn și l-au așezat undeva deoparte, la margine acolo, până într-o bună zi când au văzut că copilașul lor se chinuia cu o daltă, cu un ciocan, cu un cuțit, scobea într-o bucată de lemn și l-au întrebat: ce faci acolo, dragule? La care copilul a răspuns: vă pregătesc și vouă șgheabul pe când o să fiți și voi ca bunicul. Cred că este foarte clar din povestea asta că modul cum noi ne raportăm la părinții noștri va fi văzut de copiii noștri și s-ar putea ca
copiii noștri să ne aplice același tratament care noi îl aplicăm de acum părinților noștri care sunt poate Cred că cel mai în vârstă. esențial lucru este că, în primul rând, înainte de a vedea copiii noștri, înainte de a vedea cei din casă, comportamentul nostru față de părinți îl vede Dumnezeu. Și este Exact. foarte important pentru că, vedeți, această poruncă este o poruncă cu făgăduință. Deci poți să iei răsplată sau poți să pierzi răsplată. Acum aici vreau să vedem un blestem din Scriptură care nu cred că există ceva mai groaznic scris în Scriptură decât ceea ce o să vă citesc imediat. Și apoi, după asta, o să trecem la un alt punct care aș vrea să-l abordăm. În cartea Proverbele, la capitolul 30, cu versetul 17, o să citesc din varianta Cornilescu și vă rog să mă urmăriți și în traducerea ortodoxă. Spune așa: pe ochiul care își bate joc de tatăl său și ne socotește ascultarea de mamă, îl vor scobi corbii de la pârâu și îl vor mânca puii de vulturi. Citesc și varianta ortodoxă. Ochiul care își bate joc de părintele său și nu ia seamă de ascultarea maicii sale. Și aici, în paranteză, scrie ce este dator, adică este dator să asculte de mamă și de tată, să-l scoată, e chiar mai dur, este traducerea de aici. Acolo ar putea fi în Cornilescu o presupunere că îl vor scobi. Aici spune direct: să-l scoată corbii care se rășuiesc lângă un curs de apă, iar puii de vulturi să-l mănânce. Deci mi se pare ca un blestem foarte grav adresat acelor copii care nu își respectă părinții. Eu aș folosi și exemplu istoric al întâmplării din Cartea Afacerii în legătură cu Noe. Unul dintre fiii săi, Ham, mi se pare, a văzut goliciunea tatălui său. Și Noe atunci îl blesteamă pe acest fiu al său. Ceilalți doi au venit cu un așternut, s-au întors cu spatele să nu vadă goliciunea tatălui lor. Și pentru acest păcat săvârșit se pare că a plătit și el și urmașii lui. Pentru că Noe rostește acel blestem nu pentru Ham, ci pentru urmașii lui Ham. Că spune: blestemat să fie Canaan. Da, și să fie robul robilor fraților săi. Iată și asta un exemplu concret de necinstire a părinților. Am citit versetul ăsta pentru că exact asta a spus mai înainte, că în primul rând Dumnezeu este Cel care vede dacă ne respectăm părinții sau nu. Și aici, în Proverbe 30 cu 17, Dumnezeu spune că El personal se ocupă de cei care nu își cinstesc părinții. Haideți să vedem încă un aspect. Spuneam că indirect porunca aceasta se adresează și părinților. Da? Părintele trebuie să fie demn de respect. Și de fapt în Scriptură, chiar și când se reglementează relațiile din cadrul bisericii, Apostolul Pavel spune tinerilor să-i cinstiți pe bătrâni, dar în același timp le spune bătrânilor să fie demni de respect. Să nu întărâtați la mânie pe fiii voștri. Exact, asta spune copiilor. Părinților, nu întărâtați la mânie pe copiii voștri. Cristi, dacă vrei să comentezi puțin aspectul ăsta. Da, mi se pare foarte important ca în familie să se creeze un cadru educațional, a zice eu, prin care tânărului să-i se dea un model de respect și să-i se oferă și lecții de a învăța respectul vis-a-vis de părinți. Nu știu de ce, eu am impresia, mai ales că trăim într-un context foarte interesant din punct de vedere istoric și filozofic, social, generația aceasta postmodernistă X, și acum am trecut deja în Y, de prin 1975-80 încoace, modul de gândire, modul de comportament, chiar vis-a-vis de sentimente, sunt cu totul diferite. Există mari diferențe între generațiile trecute și generația tinerilor de azi. Și cred că e foarte important ca părinții să înțeleagă
că anumite metode, anumite lucruri, forme de exprimare care au fost valabile și, cred eu, foarte potrivite generației lor, acum 50, 60, poate chiar 40 de ani, nu știu dacă se potrivesc chiar atât de bine în a comunica, în a aborda relația cu fiul sau cu fiica pe care o ai, pe care ți-a dat Dumnezeu. De ce spun lucrul acesta? Lucrez în fiecare vineri cu 200-300 de adolescenți și consiliindu-i de 2-3 ori pe săptămână, au multe probleme cu părinții. Ceva normal la vârsta lor, fiecare dintre noi am trecut prin acea vârstă. Dar interesant, toți bat cam în aceeași direcție. Și am făcut chiar un sondaj de opinie și doar vreau să vă citesc câteva din răspunsurile lor care au bătut în aceeași direcție. N-au timp, nu-și fac timp să fie interesați de mine. Sunt extrem de critici și severi, nu mă încurajează, nu echilibrează. De asemenea, nu vor să mă acorde încredere. Mă țin tot timpul la distanță, se întâmplă rar să-mi spună te iubesc, mă consideră tot timpul mic și așa mai departe. Nu sunt vulnerabili, nu sunt deschiși. Cred că și părinții de azi trebuie să fie foarte atenți pentru a nu-și pierde, în ghilimele spus, copiii, să știe cum să-i abordeze și modul în care să le vorbească. Versetul pe care Părintele Marius l-a amintit din Coloseni mi se pare foarte important, din Coloseni 3:20, unde e foarte interesant, în versetul 20 vorbește copiilor, ascultați de părinții voștri în toate lucrurile, mai apoi în versetul 21, părinților, cealaltă parte a monedei, nu întărâtați pe copiii voștri ca să nu își piardă nădejdea. Părinților, nu întărâtați, nu-i provocați, nu-i mâniați, nu creați un cadru în care tot timpul să le arătați autoritatea sub o formă dictatorială în care știi bine că Duhul acelui copil e întărâtat, știi bine că el, deși ascultă în tăcere, în interiorul lui se produce o luptă, un conflict. Am avut tineri care veneau la mine tăiați în palme, pe corp, spărgeau casete, becuri, pahare în mâini, retrăgându-se undeva în cameră, datorită faptului că nu puteau comunica cu părinții. Îi tratau foarte sever, foarte critic, unii chiar cu violență, și cred că e foarte important să știm că e adevărat, copilului se cere din partea lui Dumnezeu să aibă o anumită atitudine vis-a-vis de părintele lui, dar de asemenea și părintele, fiind sub aceeași umbrelă a suveranității divine, cred că este foarte responsabil de modul în care își privește și își tratează copilul. Într-un cuvânt, ea spune că este nevoie de educație. Observați dumneavoastră, educația părinților. Eu le-am atras atenția tinerilor cu care am intrat în discuții asupra unui aspect al vieții, și anume, aproape până în jurul vârstei de 23-24 de ani, acești tineri studenți au posibilitatea să învețe să se descurce în orice domeniu. Că este matematic, că este fizic, că este în domeniul chimiei, că este în orice problemă de inginerie, însă un singur lucru nu prea sunt ei învățați și nu are cine să învețe. Cum să se descurce în viață? Cum să fie părinții ei la rândul lor? Și atunci, dintr-o grijă excesivă de a nu păți copilul ceva, acești părinți, și din cauza unei lipse de educație, în acest sens, și o grijă excesivă, fac apel de autoritate, la autoritatea pe care o au sau le-o conferă chiar și Dumnezeu, și ducând la extremă această autoritate, ajung să greșească în educația părinților, în așa măsură încât lucrurile cu greu pot fi îndreptate. De fapt, ceea ce spunea Cristi, am făcut și noi. Noi avem marțea, o întâlnire tradițională de acum cu tineri, însă am făcut un sondaj între elevi de la Liceu Baptist. Și unul din lucrurile care îl acuzau la părinții lor era tocmai acesta, grija asta excesivă. Îi spuneau, mă tratează, exact ce spuneai și tu mai înainte, mă tratează ca pe un neștiutor, ca pe un copilaș, ca pe un bebeluș, deși deja ei sunt... Ajuns la faza a doua. Fiule, dacă vei asculta, fază în care ei pot Apoi am observat un lucru și poate că dacă ai spune tu asta, tu ai două fetițe, ar zice, mă, ăsta are fete și fetele sunt ele mai sentimentale. Eu am 3 băieți și am observat un lucru foarte interesant, ceea ce eu
n-am fost neapărat obișnuit, nici nu știu dacă simțeam neapărat atât de mult nevoia atunci când am fost copil. Nu pot să-mi dau seama acum ce a fost. Era și mediul. Da, care mă poate să refer la... influențeze. Deși am crescut într-o familie în care tot timpul am fost iubit. Dar copiii mei acum, de fiecare dată când intru în casă, de fiecare dată când ies și de încă nu știu câte ori pe zi, sar la mine în brațe și trebuie să-i îmbrățișez. De multe ori relația mea cu tatăl meu se rezuma la un simplu sărut pe obraz sau apoi când am crescut mai mare la o strângere de mână ca între bărbați. Dar acum ăștia, deși sunt băieți, deci nu sunt fetițe, sunt băieți, pur și simplu, și cel mare care se uită acum la noi și o să se distreze de chestia asta, dar asta face. Și știu, simt că au nevoie de această Atins aici un îmbrățișare. punct foarte important, doar la adaug. Cred că tații au un rol deosebit aici. De cele mai multe ori, în cele mai multe cazuri, când eu am de face cu copii rebeli, mamele sunt ok, să le spunem așa. De obicei, problema e a taților. Tații nu-și fac datoria, responsabilitatea de lider în familie care i-a dat Dumnezeu. Și foarte interesant, Apostolul Pavel în 1 Tesaloniceni, capitolul 2, vorbește de un exemplu de cum ar trebui să fie un tată adevărat. Nu acel macho, dur, distant și foarte autoritar, un gen de dictator, ci din contră, observați, versetul 11. Știți iarăși că am fost pentru fiecare din voi ca un tată cu copiii lui. Cum? Vă sfătuiam, vă mângâiam și vă adeveream. Îi adeverești, îi critici, îi disciplinezi, este adevărat, dar de asemenea combini cu mângâiere și combini cu sfat. Adică discuți, relaționezi cu ei ca într-adevăr omul să primească pachetul educațional așa cum îl vrea Dumnezeu. Mai combin și cu cartea Proverbelor lui Solomon, în care spune că părintele care își cruță bățul nu-și iubește copilul. Deci lucrurile acestea trebuie combinate, dar în aceasta stă arta educației, în aceasta constă, în a ști să dozezi fiecare sentiment față de copilul tău. Însă eu aș face apel, pentru că mi-a venit acum în minte, vorbind de tați, la modul în care poporul biblic își educa fiii. Observați dumneavoastră, de fiecare Pesac, de fiecare dată în sărbătoarea Pesacului, tatăl ședea în mijlocul familiei și povestea fiilor lor. Cât de minunate au fost aceste povestiri legate de patriarhi, legate de istoria poporului biblic. Și copiii au avut posibilitatea să asculte din gura tatălui. Câți dintre tații noștri mai povestesc povești copilor lor? Ai spus o minge la fileu acum. Am un prieten care probabil că se uită la emisiunea noastră. Cineva i-a sugerat să scrie o carte cu, să zic așa, ilustrații, ca să nu să folosesc un cuvânt frumos. Și el are foarte multe ilustrații din astea. Adevărat că uneori în popor astea se numesc bancuri, dar asta e o chestie foarte interesantă despre exact ce a spus. Un tată care vine acasă și ia ziarul și ca un intelectual ce era, citea ziarul și copilul întreabă: tată, pe unde trece linia ecuatorului? Nu știu, mă. Mai stă el ce mai stă, vine copilul din nou din dormitorul lui unde învăța: tată, când s-a bătut Napoleon cu rușii? Nu știu, mă. Încearcă copilul și a treia oară, iară: tată, de ce găina să înainte oului? Sau eu știu. Nu știu, mă. La care mama intervine și spune: da, dragă, lasă-l pe tata, nu vezi că e ocupat. Lasă-mă să pun întrebări, că așa învață. Deci cam asta e. Bun, mai avem puțin timp în emisiunea noastră și aș vrea în încheiere să vedem, există cumva și situații speciale, repet, situații speciale care ar putea să nu se încadreze în regula generală, adică, mai precis, există situații când copiii pot să nu își asculte părinții. Deci, dacă vă gândiți la anumite situații practice în care copiii sunt îndreptățiți să nu asculte, să nu urmeze sfatul părinților lor, pentru că mă gândesc că în fața televizoarelor sunt și copii care uneori poate că au trecut prin situații limită, situații de criză, și aceștia vor spune: bine, voi
aveți așa fețe frumoase și zâmbitoare și vorbiți despre ascultare și respect, dar habar n-aveți ce e în inima mea și habar n-aveți prin ce dramă am trecut eu ca și fată sau ca și băiat în chiar familia mea. Deci există situații? Eu cred că există cel puțin două, biblic vorbind. Una e cea clasică, care cred că trebuie să trecem rapid peste ea, căsătoria. În același context în care vorbește Pavel despre ascultarea copiilor de părinți, cu câteva versete mai înainte vorbește în momentul căsătoriei când omul va lăsa pe tatăl sau și pe mama sa, în sensul în care îi va continua să-i respecte, dar la nivel de ascultare ținta ascultării lui gravitează în contextul în care este nou formată familia din care face parte. Adică deja problemele se discută într-un alt cadru, nu mai țin de autoritatea părinților și asta e cadrul căsătoriei care într-un fel taie dependența aceasta și trece într-o formă de independență. Pe de altă parte, însă, cazul pe care tu l-ai pomenit, l-am întâlnit și eu și cred că e foarte interesant de observat că în Noul Testament, în Efeseni 6, cuvântul spune foarte clar: copii, ascultați în Domnul. În Domnul de părinții voștri. Și aici țin să dau un citat pe care l-am aici notat din Ioan Crisostom, din Ioan Gură de Aur, un părinte al bisericii, un mare părinte al bisericii, care mi-a plăcut foarte mult cum a scris pe tema asta. Ce se întâmplă însă dacă părinții le vor cere copiilor să facă lucruri nepotrivite? În mod normal, părinții nu poruncesc așa ceva copiilor lor, dar dacă se întâmplă, ce să facă copiii? Apostolul Pavel are un răspuns în acest sens atunci când el le poruncește copiilor să asculte de părinți, dar în Domnul. Asta însemnând să asculte de părinți atunci când ceea ce părinții cer nu se împotrivește voii lui Dumnezeu. Și cred că sunt situații în care există, eu știu, provocări din partea părinților de a îi determina pe copii să facă lucruri care sunt în contradicție cu voia lui Dumnezeu. Pentru că timpul ne presează, ați putea numi 2-3 cazuri așa concret. Foarte deschis. concret, abuzul sexual. Abuzul sexual. Eu m-aș opri la o problemă a consecințelor acestor tensiuni din familie, dintre părinți și copii. Sunt cele două extreme ale vieții cu care, vedeți, ne rovim și noi românii. În primul rând, orfelinatele, sunt copii părăsiți din cauza unor irresponsabilități a părinților, și azilele, unde sunt părinți părăsiți de către copii. Tocmai datorită acestor tensiuni, este foarte adevărat că sunt situații în care copiii sunt violentați în familie și nici biserica nu poate să stea cu mâinile încrucișate și nu poate să-și rezume misiunea doar la a discuta despre aceste probleme. Trebuie făcut concret ceva, în primul rând în sensul educației, și în al doilea rând a atrage atenția la probleme sociale, pentru că de cele mai multe ori problemele economice și sociale influențează viața noastră, datorită sărăciei, a lipsurilor. Încep părinții să se certe între ei, încep să se lovească unul pe altul, încep să-și trimite copiii la cerșit, copilul părăsește școala, merge pe stradă și sunt tot felul de exemple cu care ne întâlnim la fiecare colț de stradă. Însă, ca să terminăm într-un tonus mai biblic, aș aminti și o variantă în care copiii pot să-și părăsească părinții, cu ghilimilele de rigoare, atunci când sunt chemați de Domnul. Observăm exemplul lui Avram. A fost chemat Avram din casa tatălui său din Mesopotamia și a ieșit și a mers pe calea Domnului. Pe de altă parte, exemplul fiilor lui Zevedeu, care, e adevărat, au avut o anumită misiune, dar atunci când i-a chemat Hristos, exact, i-au lăsat pe toți cei dragi, că spune Hristos, nimeni din cei care au lăsat părinți, mame, surori, fii, frați, nu vor lua însutit în lumea aceasta și în împărăția lui Dumnezeu viață veșnică. Deci, iată, unul dintre argumente, dar asta nu înseamnă că dacă îl urmezi pe Dumnezeu, trebuie să îți părăsești în adevăratul sens al cuvântului părinții. Părinții trebuie respectați, părinții trebuie îngrijiți, trebuie purtați de grijă. Cum? Așa cum am citit de la învățătura lui Iisus, fiul lui Sirach, purtând de grijă de bătrânețile, de neputințele, de lipsa de înțelepciune chiar a părinților. Aș vrea să încheiem și în încheiere, Cristi, te-aș ruga
Am citit în cartea pe care tu ai scris-o un exemplu așa foarte frumos de ce înseamnă respect sau a nu respecta părinții. Și anume, te referi acolo la modul cum Iosif s-a relaționat la tatălui și cum Absalom s-a relaționat la tatălui, deși niciunul dintre ei n-au fost perfecți. Exact. Mă refer la părinți. Așa, în 2 minute. Să nu pierdem vremea, citesc. Amândoi au fost tineri, aveau părinți cu probleme. Tatălui Iosif era cunoscut ca fiind un om care întreaga lui viață a înșelat și și-a desconsiderat copiii pe lângă calitățile care le avea. Mă refer la Iacov. Pe de altă parte, și David, tatălui Absalom, pe lângă calitățile lui, era totuși un om care a păcătuit. Adulter, ucidere. Cu toate acestea, cei 2 copii aveau datoria divină de a-și respecta părinții, de a împlini această responsabilitate din porunca 5-a. Ce au făcut cei 2? Și aici căile se divizează. Absalom, de la vârsta adolescenței, s-a împotrivit tatălui său. De la impolitețe până la rebeliune, Absalom n-a ocolit nimic, atât în particular cât și în public, l-a desconsiderat pe David, până acolo încât a declanșat chiar și un război împotriva lui. Iosif, pe de altă parte, cu toate imperfecțiunile tatălui său, a continuat să-l iubească și să respecte. Nu numai că i-a salvat viața, dar când a avut posibilitatea să a îngrijit personal de el, aducându-l în Egipt, să-i poarte de grijă. Chiar și după ce a murit, Iosif a ascultat de dorința lui, ducându-i oasele în Canaan. Care a fost rezultatul ascultării atitudinilor celor 2? Foarte interesant. Absalom, chiar dacă a fost mare, viteaz, frumos la chip, în plină viață și succes, Dumnezeu l-a retezat și știm bine sfârșitul tragicului Absalom. Pe de altă parte, Iosif însă, nu numai că a trăit mult, dar a fost împlinit pe toate planurile. Cred că o consecință directă a ceea ce porunca 5-a de fapt ne spune. Deci, în încheiere, aș vrea să spun doar atât. Dragi copii care încă aveți părinți, respectați-i sau, dacă vreți, alegeți binecuvântarea sau alegeți eșecul. Ați văzut la ce poate duce respectul față de părinți, ce mari binecuvântări promite Dumnezeu celor care își respectă părinții și de asemenea ați putut vedea la ce eșecuri în viață pot să ajungă copiii care nu își respectă părinților. Trăim vremuri grele, Apostolul Pavel spune asta în Timotei, trăim vremuri de criză, trăim vremuri în care copiii sunt neascultători de părinți. Îndemnul care vi-l dăm de aici, din studioul Alfa și Omega, este: cinstiți pe părinții voștri dacă vreți să fiți binecuvântați și să trăiți multe zile pe pământ.